Can everybody hear me? Okay, they're in the back? Eu sunt fioroasă. Un traducător bun e ca amantul care vine noaptea și îi face soției un copil identic cu soțul. Este școala Irina Nistor, care e cu plimbă ursul, firea să fie o nu. I like cheese. Nu știu ce să mai zic. Salut! Sunt Laura. Translate Cluj este o inițiativă de formare continuă pentru traducători și interpreți. Am organizat deja 2 ediții, Translate Cluj 2019 și Translate Cluj 2020, chiar înaintea pandemiei. Scopul nostru, pe lângă organizarea de conferințe și de seminarii pentru traducători, este de a facilita o mai bună înțelegere a profesiei de traducător și interpret în societatea din România și nu numai. Sperăm să aducem un plus de vigoare și energie comunității de traducători pe care noi o vedem destul de fragmentată în momentul acesta în România. Următorul nostru proiect se concentrează pe întâlniri tematice între traducători. Astăzi vom începe cu cel mai vechi și mai cunoscut domeniu, traducerile literare. Mie mi-a plăcut întotdeauna să traduc, în special poezie. Știu că eram în cale la părinții mei, în liceu sau ceva de genul ăsta și m-am apucat să traduc poezie lui Marin Sorescu. De fapt, cred că cu asta am început, în franceză, culmea culmilor. Voiam neapărat să citesc o carte și anume T.S. Eliot Wasteland, și nu o găseam nicăieri pe piață. Erau tirajele epuizate, la bibliotecă era împrumutată și m-am apucat să o traduc. Am făcut un schimb cu un anticar din Cluj, am dat o ediție Princeps din Cioran pe integrala operei poetice a lui Eliot în engleză. Și a fost destul de greu pentru un începător să se înhame la o asemenea muncă. Sincer, la mine a fost o întâmplare, pentru că în anul 3 am avut un curs de traduceri special, organizat de profesoară și mi-a plăcut. Și se pare că m-am și priceput, pentru că peste 2 ani, cred, sau 1 an sau 2, când editura a contactat facultatea să ceară o recomandare, m-au recomandat pe mine. Și culmea era fix aceeași carte, deci cartea pe care lucraserăm noi. Aici m-a tras ața. Mi s-a părut că este zona în care m-aș putea plictisi cel mai puțin. Există o diversitate atât de mare încât practic este nelimitat spectrul traducerii pe care poți să-l faci. Eu am 2 copii și acum în ultima vreme traduc foarte multă literatură pentru copii și mi se pare important ca o carte pentru copii să fie tradusă bine. Pentru că sunt foarte multe pe piață care nu sunt traduse bine și atunci, cumva mă interesează și domeniul ăsta și le pot și testa direct pe ei, pentru că le citesc câte un fragmentel și după reacția lor îmi dau seama că au înțeles, n-au înțeles, cam care e nivelul, cam ce termeni parea complex. Putem traduce de toate, eu traduc de toate, dar și pe literatură există multe feluri de cărți, poți să alegi ce traduci. De exemplu, mie îmi place mult ficțiunea istorică, dar nu spun nu și la, cărți mai legere, amuzante. Aș traduce și literatură pentru copii, deci se poate alege. Da, și mai palpitant să traduci literatură. Ai poate și momentul în care este o lansare și se vede că există și traducătorul și fără traducător n-ar exista cartea, deci de asta. Nu știu, îmi dă o stare literatura și îmi creează niște emoții și niște stări și mi-mi plac stările astea. Bine, nu totdeauna, dar e fain să fii în lumea asta colorată a literaturii și a poeziei și a cărților de genul ăsta. Mi se pare că relația dintre traducător și editor e foarte, foarte importantă, mai ales dintre traducător și editor, pentru că editorul poate să distrugă o carte. Mi s-a întâmplat odată, n-am colaborat deloc, a apărut cartea, au fost făcute modificări de care eu nu am știut, în schimb, apoi am avut
am relații de prietenie cu editorii cu care am lucrat la cărți și de multe ori de asta sună cartea atât de bine. De exemplu, am tradus un volum de poezie mai de mult și a apărut o editură care era prestigioasă și este. Și după ce am aflat că de fapt editura respectivă nu are desfacere, cumva nu, deci cărțile de care sunt publicate cumva nu ajung în librării neapărat. Și practic nu există cartea la care mă refer eu. Acum nu o găsești nicăieri. Deci ea a fost tradusă, publicată, a apărut, e super faină, am lucrat de aia un an jumate. E copilul meu de suflet, cred că e cea mai tare carte pe care am tradus-o până acum și mi-e așa, dar nu există nicăieri aproape. Plus, contează foarte mult și discuția de dinaintea începerii traducerii. Traducătorul trebuie să se asigure că va fi publicată cartea, am o pățanie, că va fi consultat înainte de publicare, bineînțeles și termenul și așa mai departe. Și bineînțeles, fiecare editură are un stil anume, o să facă anumite modificări, o să pună note de subsol sau o să le scoată, deci de asta contează. Acum când primesc o traducere sau, mă rog, o comandă de traducere sau sunt o discuție cu cineva, mă gândesc bine și verific un pic editura înainte și o mai caut prin librării să văd dacă apar cărțile respective sau nu. Că e important. Adică, știi, așa de multă muncă, depui și efort și suflet și stai să te gândești, să cauți metafore și subtilități și nuanțe și chestii și după aceea, stau cărțile într-un depozit undeva complet aiurea. Jocurile de cuvinte sunt într-adevăr o provocare și o mare problemă, fiindcă câteodată pur și simplu nu ți ies sau rezultatul este mai puțin satisfăcător și ca ultimă soluție se alege evident nota de subsol în care treci joc de cuvinte intraductibil. Ok, eu traduc finlandeză, mi se pare că se traduce foarte bine spre română din punctul de vedere al bogăției vocabularului, stilul limbajului, chiar și dialectele, dar în finlandeză nu există gen. Da, eu traduc din limba polonă și limba polonă e diferită de limba română, evident. Și cred că cea mai mare dificultate pentru mine este cumva să găsesc în limba română echivalențele la niște termeni foarte specifici care sunt în polonă și pe care noi nu-i avem. Și atunci de foarte multe ori mi se întâmplă să trebuiască să fac o dită mai parafraza, pentru că un termen super mega precis, o super nuanță, pentru care trebuie să mă gândesc cum să așa. Acum am o carte în care personajul principal este un ceva și nu avem voie să știm nici măcar la final. Trebuie să rămână ambigu, deci nu știm dacă este un el sau o ea și asta deja e palpitant. Sau iarăși vulgarismele. Am avut o poveste cu vulgarismele la un moment dat. Dar acolo este o adevărată teorie, cum traduci vulgarismele și este școala Irina Nistor, care e cu plimbă ursul, fire ar să fie, o nu. Și alte școli, gen, nu știu, Trainspotting, unde pui toate celea pe tavă direct. Nu arată traducere. Nu te oprești din citit și te gândești, sună un pic cam ciudat. Sau dacă știi și limba din care a fost tradusă, te gândești, sigur era așa și n-au tradus bine. Deci trebuie să fie, nu știu, o experiență de lectură în care să nu te trezești că ceva nu sună prea ok aici. Aș vrea să citesc pe cineva, nu mai știu cine era, parcă Radu Paraschivescu. Deci că un traducător bun e ca amantul care vine noaptea și îi face soției un copil identic cu soțul. Exact asta. Pentru mine o traducere bună este o traducere care te face să simți emoția din cartea aia originală, pentru că cuvintele nu sunt numai niște alăturări de litere și dacă nu transmite emoție, înseamnă că fie cartea nu-i bună, fie ceva nu merge acolo. Cred că nu poți fi un traducător literar bun dacă nu ești un om, o persoană cu o cultură cel puțin de nivel mediu. Adică să ai exercițiul lecturii, să cunoști lucruri, să cunoști contexte culturale și așa mai departe. Fiindcă altfel îți pot căpa o grămadă de detalii și amănunte pe care ți le vor sublinia și semna la diversi binevoitori pe Facebook și alte rețele de socializare spre jena ta și Da, ar trebui să ne teme de traducător, cred. Poate să facă ce vrea, nu? Eu sunt fioroasă.
E adevărat. Deci cred că toată lumea ar trebui să se teamă de mine. Nu știu, acum, serios vorbind, chiar n-am idee. Un traducător, și cunosc că poate să distrugă o carte, să nu fie deloc ce a vrut autorul să fie. Acum pot să vorbesc despre o autoare cu care m-am împrietenit, acum îi traduc a doua carte și ce mi se pare grozav e că e foarte conștientă de puterea traducătorului și trimite tuturor o scrisoare pentru traducător, cu note, cu numele astea, trebuie să fie traduse astea, nu, ce am vrut să zic aici. Avem un grup pe Slack în care vorbim toți traducătorii unei cărți despre cartea cu pricina și putem să cerem lămuriri și așa mai departe. Are jocuri de cuvinte, folosește mai multe limbi, deci asta mi se pare o chestie absolut genială. Și ea foarte, foarte interesată de cum sună o traducere, de respectarea sensurilor, ce a vrut ea să transmită și așa mai departe. În principiu, din câte cunosc eu, așa, din câți traducători literari cunosc eu, din mai multe țări așa, niciunul nu pare fioros. Așa că nu cred că... Să-și găsească un job fix și ăsta să fie cel de-al doilea job, fiindcă să traduci din traducere literară este nu imposibil, dar undeva la limita sărăciei. Citit, foarte mult citit în toate limbile și mai ales în limba română. Foarte mult citit în limba română de cărți interesante și bune și neaușe. Citiți cât mai mult și de toate, faceți cercetare, dar în principiu asta fi, să vă cunoașteți evident limbile străine, dar citiți cât mai mult în limba în care traduceți, în cazul nostru român. Și da, și basmele ne ajută, și cărțile din popor ne ajută, și vorbele și proverbele, pentru că, din câte am observat eu, asta este farmecul, sau pentru mine, asta este farmecul și specificitatea limbii române, faptul că are o limbă foarte organică, așa cumva raw, știi, așa, dură și nerafinată, dar în cel mai bun sens posibil. Dacă vă place conținutul nostru, am apreciat foarte mult să ne dați un like pe Facebook, un follow pe Instagram și un share pe YouTube. Ne găsiți peste tot. Pe lângă social media ne găsiți și pe blogul Translate Cluj, unde publicăm nu doar subiecte legate strict de traduceri, ci și de viața de liber profesionist. Și cel mai recent proiect pe care îl puteți găsi pe blog este o serie de interviuri cu traducători din Europa Centrală și de Est, colegii care ne sunt cel mai apropiați geografic și din punctul de vedere al situației economice de pe piețele pe care activează. Dacă vă place ce vă prezentăm, urmăriți-le pe toate canalele din social media: Facebook, Twitter, Instagram, LinkedIn și YouTube. Mulțumim!